Când soarele apune, sufletul începe să scrie același lucru ziua, la muncă, noaptea, beție. Ai putea spune că m-am plictisit chiar deloc, înfiunul meu mereu o să fiu în alt loc. Ploaia mă calmează, frigul mă stresează, dar în cele din urmă soarele mă distrează. Multe zdrențe apar cu diferite concepte, încă îmi păstrez firea cu idei concrete. Puteți să loviți cu tot ce vreți, eu tot mă vindec. Îngerul din patul meu nu mă lasă vreodată să plec. Cu capul mă ține întreg, m-a făcut din ură, doar iubirea s-o culeg. Mă dreg în fiecare seară cu o sticlă de bere, nu pe la terasă, cu un cocktail de mere. Când o să ajung la glorie, rămân la fel, fără lanțuri la găghiuluri sau fripturi de miel. Am învățat din sărăcie, n-am avut mereu de toate. M-a întărit și mi-a arătat cum e în libertate. N-am disperat ca alții să îmi vândi casă sau să dau un cap ca să pun pe masă. Libertatea e prețioasă, nu vreau soarele cu porția. Dacă întreb de la Golani, am învățat lecția de la frați care de mult au gustat din gratis și acum îmi povestesc zâmbind despre pramatii. Dar cu toate astea știi că nimeni nu te învață pe cine să iei aproape sau cum să ieși în față. E alegerea ta, întotdeauna a fost. Nu da vina pe alții pentru ce ai făcut, nu are rost. Fă-ți treaba în felul tău, că ai capul pe umeri. Și dacă vrei să faci bani, învață să îi numeri. Poartă respectul în suflet și ține-ți pieptul scos, altfel n-o să poți vreodată să te ridici de jos.